Romani, capitolul 5. De aceea, fiind declarați drepți prin credință, avem pace cu Dumnezeu prin Domnul nostru Iisus Hristos, prin care de asemenea avem acces prin credință la acest har, în care stăm și ne bucurăm în speranța gloriei lui Dumnezeu. Și nu numai, dar ne lăudăm și în necazuri, știind că necazul lucrează răbdare, și răbdarea experiență, iar experiența speranță, și speranța nu face de rușine, pentru că dragostea lui Dumnezeu se varsă în inimile noastre prin Duhul Sfânt care ne este dat. Fiindcă, pe când eram noi încă fără putere, la timpul cuvenit, Hristos a murit pentru cei neevlavioși, căci cu greu ar muri vreunul pentru un om drept, totuși, pentru un om bun, cumva ar cuteza cineva să moară. Dar Dumnezeu își arată dragostea față de noi în aceea că, pe când eram noi încă păcătoși, Hristos a murit pentru noi. Așadar, cu atât mai mult, fiind acum declarați drepți prin sângele Lui, vom fi salvați de la furie prin El. Căci dacă dușmani fiind, am fost împăcați cu Dumnezeu prin moartea Fiului Său, cu atât mai mult, fiind împăcați, vom fi salvați prin viața Lui. Și nu numai atât, dar ne și bucurăm în Dumnezeu prin Domnul nostru Iisus Hristos, prin care am primit acum împăcarea. Din această cauză, așa cum printr-un singur om a intrat păcatul în lume și moartea prin păcat, și astfel moartea a trecut asupra tuturor oamenilor, pentru că toți au păcătuit, fiindcă până la lege păcatul era în lume, dar păcatul nu este imputat când nu este lege. Cu toate acestea, moartea a domnit de la Adam până la Moise, chiar și asupra celor ce nu păcătuiseră după asemănarea încălcării lui Adam, care este prefigurarea celui ce avea să vină. Dar și darul nu este precum greșeala, căci dacă prin greșeala unuia mulți sunt morți, cu mult mai mult harul lui Dumnezeu și darul prin har, care este printr-un singur om, Iisus Hristos, a abundat pentru mulți. Și darul nu este ca printr-unul care a păcătuit, fiindcă judecata a fost prin unul spre condamnare, dar darul este din multe greșeli spre justificare. Căci dacă prin greșeala unuia moartea a domnit prin unul, cu mult mai mult cei ce primesc abundență de har și din harul dreptății vor domni în viață prin unul, Iisus Hristos. Așadar, precum prin greșeala unuia a venit judecată peste toți oamenii pentru condamnare, tot așa, prin dreptatea unuia, darul a venit peste toți oamenii pentru justificarea vieții. Fiindcă, după cum prin neascultarea unui om mulți au fost făcuți păcătoși, tot așa, prin ascultarea unuia, mulți vor fi făcuți drepți. Mai mult, legea a intrat ca greșeala să abunde. Dar unde păcatul a abundat, harul a abundat și mai mult. Pentru că, așa cum păcatul a domnit pentru moarte, tot așa harul să domnească prin dreptate pentru viață eternă prin Iisus Hristos, Domnul nostru.